Mi-am promis că revin cu pachetul și cu video pentru voi. Cărțile au ajuns. Le desfacem împreună și vă arăt ce urmează să citesc până la sfârșitul anului. Hai să trecem la treabă. Bun, fraților, am desfăcut cutia. Aici am factura. O să vi le arăt pe fiecare în parte, iar dacă aveți întrebări, nu uitați să lăsați în comentarii. Dacă v-a plăcut tot ceea ce am făcut până acum sau dacă vă place în continuare tot ceea ce fac, nu uitați să dați un like, un share sau să vă abonați aici la canalul meu de YouTube, Alexa Eugen Barber. Mă găsiți pe Facebook, Instagram și TikTok, la fel, Alexa Eugen Barber. Bun, fraților, acestea sunt cărțile pe care mi-am propus și vreau să le termin de citit până la sfârșitul anului. La sfârșitul anului, bineînțeles, o să revin cu un nou videoclip și o să fac un update, să vă arăt câte am terminat și ce carte m-a surprins cel mai mult. Așadar, lăsați în comentarii ce carte ați vrea să citesc prima dată. Până data viitoare, stați aproape!